Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena cuizi. Astăzi pregătim doboș tort. Ingredientele, după cum bine știți, le veți găsi în descrierea videoclipului jos. Dragii mei, din această compoziție am să part în jumătate, deoarece eu am 3 tăvi și voi putea să am 3 blaturi de tort deodată. Adaug 3 ouă în bolul unui robot de bucătărie, zahărul vanilat, zahăr și mixăm până când își va tripla volumul. Compoziția și-a tripla volumul. Treptat încorporez făina Încorporați făina ușor pentru a nu distruge bulele de aer din ouă. Dacă doriți să faceți o singură foaie de tort, atunci puteți să folosiți un ou, 30 de grame de zahăr, 30 de grame de făină în cazul în care nu aveți tăvi așa cum am eu. Din această compoziție o împart în trei părți egale. Cu o spatulă întindem aluatul, la fel ușor pentru a nu strica bulele de aer. trebuie să aveți puțină raptare Dragii mei, punem tavile în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 10 sau 12 minute sau cel mai bine faceți testul cu scobitoarea. Cât timp blaturile vor sta la cuptor, ne ocupăm de crema În bolul robotului de bucătărie adaug untul nesărat care este la temperatura camerei. Zahărul vanilat, zahărul pudră. Pornesc robotul la viteza minimă, deoarece nu doresc ca zahărul pudră să se împrăște pe toată suprafața mesei. Și mai am revenit cu blaturile de tort, la fel voi continua și cu celelalte trei. Între timp, punem ciocolata la topit, eu am să o pun la microunde pentru 30 de secunde și voi repeta operațiunea până în momentul topirii. Curățăm pereții bolului. Din nou. Treptat incorporez gălbenușurile de ou Dragii mei, crema a devenit lucioasă și pufoasă. După ce am topit ciocolata și am lăsat-o puțin să răcească, nu o puneți fierbinte peste un, altfel se va tăia. Treptat, încorporez ciocolata După ce am incorporat ciocolata, încorporăm cacao. O trecem prin sită. Dragii mei, avem crema pregătită. Voi curăța pereții bolului și voi lăsa crema deoparte. Dragii mei, a sosit momentul să ornăm tortul. Aici am un inel reglabil, pe care pe margine am să folosesc o folie de acetil. Punem crema de ciocolată. Distribuim crema pe toată suprafața tortului. Venim cu cea de-a doua foaie. Presați ușor venim și cu cea de-a treia. Dragii mei, și la fel voi continua până la a cincea foaie. Dragii mei, am terminat de umplut tortul. Peste voi pune folia alimentară și îl punem la frigider pentru aproximativ 25-30 de minute. Dragii mei, pe cea de-a șasea foaie vom folosi caramel într-o cratiță. Punem zahărul. Și apa. Și lăsăm să se caramelizeze la foc mediu. Între timp, nu amestecați absolut deloc. caramelul începe să se formeze. Închidem focul, avem caramelul pregătit. Am să-l las un minut deoparte, după care vom reveni. Dragi mei, după un minut caramelul s-a mai răcit. Turnăm peste foaia de tort. Întindem caramelul peste toată foaia. Dragi mei, am lăsat puțin să se răcească caramelul, dar nu complet, pentru că vreau să marchez înainte de a se întări caramelul. Aici mi-am scos de la frigidera. Îndepărtez folia de acetil. Cu restul de cremă ornăm marginile. pornam deasupra Dragii mei, cu ajutorul Tatălui Ceresc, am ajuns și la finalul acestei rețete. Sperăm din suflet să vă placă această rețetă. Cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. La revedere!